Protest la sediul Ministerului Muncii și Protecției Sociale. Mai mulți deputați ai Blocului Comuniștilor și Socialiștilor, împreună cu simpatizanților, au ieșit în stradă să-și arate nemulțumirea față de indicele de indexare a pensiilor de la 1 aprilie, care va constitui 6%. Aceștia au cerut ca pensiile să fie majorate cu aproximativ 14%, adică la nivelul inflației medie anuale din 2023. La rândul lui, ministrul Alexei Buzo a declarat în cadrul emisiunii În Context că autoritățile sunt preocupate de acest subiect și că vor întreprinde noi măsuri pentru protecția socială a pensionarilor. Ministrii cu atâta le-au mărit lor asta salariul, dar la pensionari nu puteți să dea măcar jumătate din salariul la ministri, că ei totdeauna nu se ocupă așa de mult cum ne-au ocupat noi înainte. Și comunalele neșnică nu ne ajung. Cu indexarea de 6% voi primi o pensie de 2700 de lei, mai mult cu 150 de lei. Această majorare de 150 de lei nici de pâine nu mi-ajunge pentru o lună. Sunt nemulțumită. Sunt profesor, am lucrat 40 de ani și primesc o pensie de câțiva bănuți. Vă imaginați? Nu îmi convine. Am fi vrut să fie indexate măcar cu 15,76%. Nu ne ajung de nimic acești bani, sunt scumpe mâncarea și serviciile comunale. Comunale na idu, na dato, și ne хватает. Deputații socialiști au propus altă formulă de calcul și o indexare de aproximativ 16%. Indexarea pensiilor chiar și cu aceste 6%, care guvernul încearcă să ne spună că este o mână cerească, este o bătaie de joc. Ori toți pensionarii știu cât au de plătit servicii comunale. Mă uit în ochii acestea triști și văd că multă lume, probabil că a mâncat dimineața o bucățică de pâine și cu apă, fiindcă nici de un ceai nu au bani. Și am venit să-i spunem că dacă legea nu va fi executată, dânșii vor fi trași la răspundere. Ori astăzi, ori pe mâine, ori un picuț mai târziu. Să respecte legea, să respecte pensionarii și să aprecieze oamenii care au construit această țară. Aș vrea să mă adresez pensionarilor din Republica Moldova. Noi înțelegem că chiar și după aceste indexări și creșteri, nivelul pensiilor în Republica Moldova nu asigură un trai decent pentru pensionarii noștri și înțelegem că trebuie să depunem un efort mult mai substanțial pentru ca să ajungem la acel moment și eu vreau să asigur cetățenii și pensionarii noștri că noi la guvern ne preocupăm foarte mult de acest subiect. Acest guvern a reușit să protejeze puterea de cumpărare a pensionarilor din Republica Moldova. Pensiile vor fi indexate cu 6% pe 1 aprilie, în timp ce rata inflației anul trecut a fost 4,2%, așadar cea mai mică pensie va fi 2778 de lei, iar valoarea medie 3926 de lei. Aproape 680.000 de persoane vor primi pensii mai mari. Plafonul de indexare corespunde unui salariu mediu pe economie, 13.700 de lei, însă doar 1% și jumătate primesc mai mult. Anul trecut pensiile au fost indexate cu 15% la urata inflației de aproximativ 30%.